Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vă invităm într-un oraș frumos și mai puțin cunoscut din Franța, Bourges. Dacă ați văzut vlogul nostru din Clermont-Ferrand, unde am explorat impresionanta catedrală construită din piatră vulcanică neagră și peisajele regiunii Auvergne, astăzi continuăm călătoria prin centrul Franței și ajungem într-un oraș complet diferit, dar la fel de fascinant. Dacă Clermont-Ferrand impresionează prin originile sale vulcanice și atmosfera sa aparte, Bourges ne poartă direct în inima Franței medievale, printre case cu grinzi de lemn și una dintre cele mai spectaculoase catedrale gotice din Europa. Așa că haideți să explorăm orașul Bourges. Istoria orașului începe cu peste 2000 de ani în urmă. Înainte de sosirea romanilor, zona era locuită de tribul galic al biturigilor, unul dintre cele mai puternice popoare din Galia antică, Franța de astăzi. De fapt, numele orașului provine chiar de la acest trib. Capitala lor era cunoscută sub numele de Avaricum. În anul 52 înainte de Hristos, în timpul războaielor galice, orașul a fost asediat de celebrul general roman Iulius Cezar. Asediul a fost extrem de sângeros. Se spune că aproape întreaga populație a fost ucisă după cucerirea orașului. Cu toate acestea, Avaricum a renăscut și a devenit unul dintre cele mai importante orașe romane din regiune. În Evul Mediu, Bourges a cunoscut o nouă perioadă de prosperitate. Orașul era un centru comercial important și un punct strategic între nordul și sudul Franței. În timpul războiului de 100 de ani, Bourges a devenit chiar un refugiu pentru viitorul rege al Franței, Carol al VII-lea. Din acest motiv, rivalii săi îl ironizau numindu-l regele din Bourges, deoarece controla doar o parte a regatului. Totuși, de aici avea să înceapă recucerirea Franței. Principalul simbol al orașului Bourges este fără îndoială catedrala, una dintre capodoperele arhitecturii gotice franceze. Construcția a început în anul 1195 și a durat aproximativ un secol. Fațada principală este decorată cu 5 portaluri impresionante. Catedrala este dedicată Sfântului Ștefan, primul martir al creștinismului. Ce o face atât de specială? În primul rând, designul său neobișnuit. Spre deosebire de multe catedrale gotice, aceasta nu are transept. Cu alte cuvinte, nu are acea formă clasică de cruce pe care o vedem la majoritatea catedralelor medievale. Rezultatul este un interior incredibil de armonios și spectaculos. O altă caracteristică uimitoare este colecția de vitralii medievale. Multe dintre ele datează din secolul al XIII-lea și au supraviețuit războaielor, revoluțiilor și trecerii timpului. Majoritatea bisericilor catolice au ca simbol un cocoș care îl reprezintă pe Hristosul înviat. Catedrala din Bourges, în schimb, are ca simbol pelicanul. Acesta este de asemenea o imagine a lui Hristos care își deschide pieptul pentru a reda viață copiilor lui prin sângele său. Bolțile din interior se ridică la aproximativ 37 de metri. Pentru oamenii Evului Mediu, acest spațiu trebuia să ofere impresia unei apropieri de cer. În anul 1992, catedrala a fost inclusă pe lista Patrimoniului Mondial UNESCO datorită valorii sale arhitecturale excepționale. Turnurile catedralei nu sunt perfect identice. Dacă priviți atent, veți observa mici diferențe între ele. Acest lucru era destul de comun în marile construcții medievale, deoarece lucrările se desfășurau pe parcursul mai multor generații. Plimbându-ne printre străduțe, am descoperit și Biserica Notre-Dame. Comparativ cu catedrala, aceasta era doar o bisericuță.
După vizita la catedrală, cea mai mare plăcere este să te pierzi pe străduțele centrului istoric. Bourges păstrează peste 400 de case cu structură din lemn construite între secolele 15 și 17. Aceste clădiri sunt printre cele mai bine conservate din Franța. Observați grinzile aparente, etajele care ies ușor în afară și fațadele înclinate. Aceste elemente nu sunt defecte de construcție, ele au fost concepute astfel pentru a câștiga spațiu suplimentar la etajele superioare. Noi am mai vorbit despre acest stil de case în vlogul nostru din Strasbourg. Multe dintre aceste case aparțineau negustorilor bogați și meșteșugarilor orașului. Bourges are un centru medieval remarcabil, dar primește mult mai puțin turiști decât Paris sau Strasbourg. Numeroase filme și documentare istorice au fost filmate aici datorită aspectului autentic medieval al orașului. Bourges este unul dintre acele locuri care surprind prin eleganță, istorie și autenticitate. De la moștenirea galică și romană până la impresionanta catedrală Sfântul Ștefan și casele medievale perfect conservate, orașul oferă o călătorie fascinantă prin aproape 2 milenii de istorie. Dacă ajungeți vreodată în centrul Franței, puneți Bourges pe lista voastră. S-ar putea să descoperiți unul dintre cele mai frumoase orașe pe care majoritatea turiștilor îl ratează. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like, să vă abonați și să ne spuneți în comentarii ce altă bijuterie ascunsă a Franței ați vrea să explorăm împreună. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!